Bună ziua tuturor! Locuiesc în Franța și, ca mulți alții, sunt îngrijorat. Mă întreb, ar putea președintele Vladimir Putin să decidă să trimită rachete în Europa? Dacă acest lucru s-ar întâmpla, ar putea declanșa un al treilea război mondial? Unii experți și jurnaliști spun că nu. Ei spun că președintele Vladimir Putin nu va decide să trimită rachete în Europa. Alți experți și jurnaliști spun că este posibil. Deci, sincer, nu știu ce să cred. Există o mulțime de discuții pe această temă, iar opiniile sunt adesea foarte împărțite. La televizor vedem reportaje despre arme, armată și război. Imaginile sunt uneori tulburătoare și ne întăresc îngrijorarea. Ce părere aveți? Aveți informații sau gânduri de împărtășit pe această temă? Care este părerea dumneavoastră? Credeți că tensiunile actuale ar putea deveni și mai grave? Aș fi foarte interesat de opiniile dumneavoastră. Vă mulțumesc tuturor pentru participare.